Bună ziua, dragii mei! Sunt Cezar Elisei, autorul cărții Jurnalul unui post terapeutic de 40 de zile cu apă și Calea mea, dietă creștină și alimentație naturală de la editura Meridiane Publishing. Astăzi, în episodul 4-5, vom discuta despre clismă. Cum se face clisma? Și de ce este așa de importantă clisma pentru noi, cei care postim? O procedură uitată și rău uitată și mult folosită în perioada comunistă la noi în țară. Clisma a fost trecută într-un cont de umbră și din acest motiv foarte multe probleme cu colonul și cu intestinele au început să se întâmple. Și multe cancere, părerea mea personală și studiile pe care le-am făcut spun că tot din cauza colonului înfundat. Colonul este una dintre principalele porți de evacuare a toxinelor din organism. Se mai pot evacua toxine și prin piele sau prin respirație. În schimb, colonul, după cum știți, este principala poartă de evacuare a toxinelor. Și din acest motiv, în momentul în care începem să ținem post și toxinele tind să iasă afară din noi, ele se depozitează în principal în colon. Din cauza aceasta și a faptului că nu curățăm colonul, avem foarte multe apăsări de ordin fizic și psihic. Dacă pe partea fizică vorbim de stări de leșin, stări de amețeală, de greață, de indispoziție, de moleșeală, de indispoziție generalizată, pe partea psihică vorbim de o puternică irascibilitate și apatie. Toate aceste motive, toate aceste simptome sunt cauzate de un colon dereglat, înfundat și care nu este curățat corespunzător. Este atât de simplu. Foarte multe întrebări au venit la mine pe acest motiv. Ce înseamnă când mă simt așa de leșinat? Ce înseamnă când mă simt așa de apatic? Și principala problemă a oamenilor care se simt așa este un colon înfundat. Un colon care nu are o evacuare cum trebuie. Teoretic ar trebui să mâncăm o masă și să avem un scaun. Aceasta este regula generală. O masă, un scaun, o masă, un scaun. Dar iată că de multe ori se întâmplă să consumăm alimente și să nu avem scaun chiar 2-3 zile. Și atunci este o mare problemă. Omul respectiv cu siguranță că se simte plin, se simte într-o indispoziție generală și nu are starea postului. Și atunci trebuie să curățăm colonul. Prima și cea mai importantă sau cea mai bună modalitate de curățare a colonului este colon-hidroterapia sau hidrocolonterapia. Este o procedură medicală care se face mai ales în marile orașe și constă în introducerea unui tub în anus. Pacientul se întinde pe o masă, se introduce un tub în anus cu un aparat special și se introduce în repetate rânduri apă cu putere în colon și un tehnician acolo urmărește ce intră și ce iese. Procedura durează undeva la o oră și se spală foarte, foarte bine colonul prin această procedură. Deci această minunăție de procedură, care costă undeva la 150 de lei, în principiu, este foarte bună pentru a începe un post, din punct de vedere medical. Deci este foarte, foarte bună, foarte recomandată. Dar, dacă nu avem la îndemână această posibilitate, această procedură, putem face acasă clismă. Deci așadar, clisma are în vedere introducerea a un litru de apă. Deci acesta este aparatul de clismă. Se pune aici fix un litru de apă călduță la temperatura corpului, 37 de grade, să nu fie nici rece, să nu fie nici prea caldă, pentru că veți simți această diferență la interior. Și deci este format într-un borcan, da? Un pahar, să spun așa, un tub și o canulă la final.
Acest borcan, după cum vedeți, are și un agățământ aici. Se pune de undeva de sus, de la o înălțime de cel puțin 1 metru, ca apa să coboare prin cădere în această canulă, prin această canulă. Ok, deci punem borcanul undeva la înălțime, în baie, de obicei, da? Este spațiul cel mai propriu pentru a face clismă. Agățăm acest borcan de duș, eu îl agăț de duș, de mânerul de la duș, și prin cădere apa formează o putere și va ieși prin această canulă la final. Acum, poziția prin care se face clisma sunt cam două. Una, ori așezat pe partea stângă pe o parte și ne introducem această canulă în anus, ori așezat în 4 labe și ne introducem această canulă de asemenea în anus. N-aș putea să spun care este mai bună din cele două proceduri, pentru că ambele sunt la fel de eficiente. În schimb, cea așezat pe partea stângă este un pic dificilă dacă se execută procedura singur. Când am făcut eu în Rusia, da, ne punea pe toți pe un pat, ne așeza pe partea stângă, însă era un tehnician acolo care ne introducea această canulă în anus. Deci făceam asistat de cineva. Dar cea mai bună procedură pentru a face singur, părerea mea personală, este stând în 4 labe, pe jos în baie. Dacă mai curge un pic de apă, nu e nicio problemă, o ștergem ulterior și tot așa. Bun. Am introdus această apă. Apa ar trebui să curgă în mai puțin de 1 minut în interior. Să zicem 1 minut, 2, să zicem. Dacă nu curge atât de repede în interior, înseamnă că ori nu ați introdus suficient. Deci el ar trebui să fie introdus undeva cam 5 cm, cam atât. Dacă nu curge, înseamnă că ori nu ați introdus suficient în interior, fie sunt materii multe în interiorul colonului care trebuie întâi evacuate și apoi să reîncepem procedura clismei. Înseamnă că este foarte înfundat colonul și nu reușim. Trebuie să intre un întreg litru de apă, după care vă veți așeza pe spate și vom începe să masăm abdomenul în sensul invers al acelor de ceasornic. Deci invers, așa, da? Așa, de jos până sus în cerc. Deci, să zicem așa, da? Așa. În regulă. Dacă reușim să ținem circa 5-10 minute apa în interior, ar fi ideal. Așa am putea ca să avem eliminări consistente și să scoatem tot ceea ce este de scos din organism. Nu este nicio problemă dacă nu puteți ține, pentru că simpla prezența apei în colon vă va face bine și expulzările oricum vor fi cu toxine, chiar dacă nu vorbim și de materii fecale întărite sau mai vechi. Acum, colonul are circa 1,5 m lungime. Cu siguranță că apa introdusă de dumneavoastră prin clismă nu va face minuni și nu va ajunge până în capătul colonului. Nici la mine nu a ajuns la început. Cu toate că am făcut 10-12 clisme cât am fost în Rusia, nu a reușit apa să pătrundă foarte adânc. Motiv pentru care după multe săptămâni am reușit să am scaun. Eu am avut scaun, adică ultimele scaune ale mele au fost în ziua 36, 37, 38, 39 și 40 chiar. Deci după multe săptămâni de nemâncat, după multe săptămâni de clisme eșuate, am avut niște evacuări ale unui dop, antic să zic așa, de foarte mult timp, care l-aveam acumulat în capătul colonului. Ce să vă spun? Clisma este absolut necesară în momentul în care vă simțiți rău în timpul postului. Cu siguranță că simțitul de rău în timpul postului este cauzat de acumulare de toxine în colon. Vă rog să țineți minte, este foarte, foarte important. La un moment dat spuneam, trebuie să aveți o grijă aproape obsesivă de colonul dumneavoastră. Colonul trebuie să rămână curat în timpul procedurilor, în timpul postului, și după post trebuie să fiți foarte atenți
la această regulă pe care tocmai v-am spus-o, o masă, un scaun, o masă, un scaun. Mâncăm de dimineață, ar trebui să ieșim în 3, 4, 5 ore cu scaunul. Evident că alimentele intens procesate sau carnea se digeră mai greu. De asta ar fi mai bine să le, dacă nu eliminați, măcar răriți din meniul dumneavoastră. Alimentele precum fructele, legumele, cerealele se digeră foarte ușor și cu un aport substanțial de fibre puteți să aveți defecări fericite, să spun așa. Nu glumim. Deci colonul este foarte important. Prezența clismei în viața noastră trebuie să fie o prezență periodică. Aș recomanda ca, eu știu, măcar săptămânal să facem o clismă. Dacă nu facem prea des această clismă, această procedură, nu apare nici pericolul ca flora noastră intestinală să dispară, să piară, să, știu și eu, să sufere mutații, să pățească ceva și putem să ne păstrăm sănătoși și fericiți. Vă rog să vă cumpărați acest aparat de clismă, el costă în jur de 15 lei la farmacie. Așa trebuie să arate, nu în formă de pară, ce în formă de pară este pentru damă, este clismă vaginală, este cu totul altceva, aceasta este o clismă anală, este ceva ce se folosește de toată lumea, și bărbați și femei. Vă îndemn să folosiți această procedură, pentru că, mai ales în timpul postului, ajută foarte mult la un post liniștit, ușor și convenabil pentru durată lungă. Pentru că dacă începem un post de, știu, 20, 30 de zile, 40 de zile și din primele zile avem tot felul de apăsări și de dureri, vă rog să mă credeți că nu o să vă fie ușor să-l duceți la bun sfârșit. Și încă ceva, am avut o experiență cu o doamnă la ultima tabără de post care consumase argilă înainte de tabără și respectiva argilă s-a calcifiat acolo în colon și a fost foarte dificil să facă crismă. Vă rog să fiți atenți la toate semnalele care vi le dă crisma, vedeți dacă intră apă, dacă nu intră apă, dacă totul este în regulă, dacă este o curgere lină și o expulzare lină, fiți atenți la ceea ce iese, uitați-vă în closet și haideți să fim un pic mai atenți cu starea noastră de sănătate în modul general, pentru că nu are de ce să ne fie rușine de ceea ce intră sau ceea ce iese din noi, pentru că sunt ale noastre, sunt ale firii noastre. Și să ținem mult mai aproape starea de sănătate. Să nu ne lăsăm, știu eu, în discuții, să nu intrăm în discuții din acestea că nu avem de ce să vorbim despre asta, preoții sau maicile sau... Să știți că toată lumea care a făcut crismă, indiferent că erau călugări, că erau preoți, că erau maici, că erau mireni, că erau fiici ori fii ei, toți s-au simțit foarte bine, mai ales datorită faptului acestui aspect de dezintoxicare. Acesta este cel mai important. Așadar, cei care încep postul, fiți atenți la crismă, fiți atenți la cum scoateți toxine din dumneavoastră și vom discuta cu siguranță mai pe larg și despre vomă și alte stări în timpul postului. Deocamdată vă mulțumesc foarte mult și să ne auzim data viitoare.